Camila și girafa. O poveste după Bucur Milescu. Camila și girafa erau într-o continuă sfadă. Ce urâtă ești, gheboșato, îi spunea girafa suratei sale. Iar Camila răspundea cu dispreț. Cine a mai văzut un gât până la cer ca al tău? Într-o zi, savana arse și focul le împinse în deșert. Abia apucaseră să ia câteva merinde și puțină apă. Pe drum, sub soarele arzător, Camila zise: Surioară, păstrează toate merindele pentru tine. Cocoașa mea mă va hrăni până la prima oază. La oază, girafa își întinse gâtul și culese frunze din vârfurile palmierilor. Erau suficiente să sature și Camila, care era prea scundă pentru a-și culege singură hrana. După aceea, nu-și mai spuseră niciun cuvânt urât niciodată. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Vă îmbrățișez, dragi copii, și vă aștept data viitoare!